Fierul vopsit electrostatic. Merită sau nu și cum îți influențează afacerea? Hai să dăm cărțile pe față. Fără limbaj de marketing, fără promisiuni goale. Doar tu și eu, ca de la antreprenor la antreprenor. Lucrez în domeniul vopsirii industriale de peste 15 ani. Prin mâinile mele au trecut zeci de mii de piese metalice, de la porci monumentale la subansambluri care ajung în cele mai dure medii industriale. În tot acest timp am văzut afaceri care prosperă și afaceri care se chinuie ani la rând să răzbească pe piață. Și, crede-mă, diferența stă de multe ori într-un singur detaliu, pe care mulți îl consideră un cost, nu o investiție: finisajul final al produselor tale din fier. Așa că, hai să vorbim deschis despre fierul vopsit electrostatic, nu ca despre un serviciu, ci ca despre o decizie strategică pentru afacerea ta. După 15 ani petrecuți în domeniul vopsirii industriale, iată adevărul gol-goluț despre fierul vopsit electrostatic. Știu cu ce te confrunți zilnic: clienți care vor cel mai mic preț, concurența acerbă, termene limită strânse și presiunea de a livra calitate. În ecuația asta, ești tentat să tai costuri de unde poți și, de cele mai multe ori, ciocanul cade pe finisaj. Merge și cu o vopsea clasică, aplicată rapid, îți spui. Aceasta este cea mai costisitoare greșeală pe care o poți face și ți-o spun din experiența a sute de proiecte eșuate pe care le-am văzut și pe care a trebuit să le repar. Vopseaua lichidă, oricât de calitativă ar fi, este un pariu pierdut pe termen lung când vine vorba de fier. Este o soluție de suprafață care ascunde probleme, nu le rezolvă. De la atelier la șantier. Iată cum te păcălește vopseaua lichidă. Am văzut garduri și balustrade care arată decent la livrare, dar care după prima iarnă încep să înflorească la suduri. Am văzut piese de mobilier urban ciobite și ruginite după doar câteva luni. Fiecare astfel de eșec este un cui bătut în coșciugul reputației tale. De ce cedează vopseaua clasică? Este poroasă. La nivel microscopic are pori prin care umiditatea ajunge la metal. Are aderență slabă, se zgârie și se ciobește ușor, expunând fierul. Odată expus, rugina se instalează și începe să mănânce pe substratul de vopsea. Aplicarea este inconsistentă. Oricât de iscusit ar fi vopsitorul, vor exista mereu zone cu strat mai subțire, scurgeri sau locuri greu accesibile, cum ar fi la îmbinări, unde protecția este minimă. Fiecare dintre aceste puncte se traduce pentru tine în costuri: telefoane de la clienți, timp pierdut cu reparație în garanție, materiale irosite și, cel mai grav, pierderea încrederii. Ce înseamnă de fapt fier vopsit electrostatic? Vopsirea cu pulberi în câmp electrostatic nu este doar o altă metodă. Este un proces complet diferit și în continuare ți-l voi explica pe înțelesul tău pentru ca tu să știi ce să ceri și să observi ce primești înapoi de banii dați. Pasul 1. Sablare profesională. Aici se face 90% din treabă. Oricine îți spune că poate vopsi electrostatic peste o suprafață doar curățată cu peria, te minte. Piesa de fier trebuie sablată cu alice metalice până ajunge la metal alb. Asta înseamnă că îndepărtăm absolut orice urmă de rugină și grăsimi. Sablarea nu doar curăță, ci creează și o microrugozitate pe suprafață pentru ca pulberea să adere perfect. Dacă vopsitoria în câmp electrostatic pe care ai ales-o face economie aici, întregul proces este compromis. Pasul 2. Pulverizarea vopselei pulbere în câmp electrostatic. Piesa sablată este încărcată electric. Pulberea, formată din rășini și pigmenți, este încărcată cu o sarcină electrică opusă. Când o pulverizăm, se comportă ca un magnet. Este atrasă uniform pe toată suprafața, învelind piesa într-un strat omogen, chiar și în cele mai dificile unghiuri și colțuri, fără scurgeri, fără zone neacoperite. Pasul 3. Polimerizarea în cuptor. Piesa acoperită cu pulbere intră într-un cuptor industrial la 180-200 de grade Celsius. Aici nu este vorba de uscare. Pulberea se topește, curge și fuzionează chimic cu metalul. Este un proces de polimerizare care creează un film continuu, dur, dar flexibil. Odată răcită, piesa are o nouă piele de plastic, o armură care o izolează complet de mediul exterior. Acum hai să vedem cum îți crește vopsirea electrostatică marja de profit. Ok, procesul sună bine, dar cum se traduce asta în bani pentru afacerea ta? Recuperarea mai rapidă a investiției. Să presupunem că ai o marjă de 20% la o lucrare.
O singură intervenție în garanție pentru a repara rugina apărută îți poate mânca jumătate din acel profit. Cu un fier vopsit electrostatic corect executat, rata de reclamații pe finisaj tinde spre zero. Profitul pe care l-ai calculat este profitul pe care îl bagi în buzunar. Poziționare de preț superioară. Pune în fața clientului tău o mostră vopsită clasic și una vopsită electrostatic. Diferența de textură, de uniformitate, de aspect este izbitoare. Produsul tău nu mai este o simplă confecție metalică, ci un produs premium. Asta îți permite să ieși din lupta pe cel mai mic preț și să adaugi un 15-25% la prețul de vânzare, justificat de o calitate vizibil superioară. Viteză și eficiență în producție. Cât timp pierzi așteptând să se usuce grundul, apoi primul strat de vopsea, apoi al doilea? Procesul electrostatic este mult mai rapid. Odată ieșită din cuptor și răcită, piesa e gata de ambalat și livrat. Asta înseamnă un flux de producție mai rapid și capacitatea de a onora mai multe comenzi. Greșelile care te costă scump. Văd constant antreprenori care fac aceleași greșeli. Aleg cel mai ieftin vopsitor și se trezesc cu piese care nu au fost sablate corect sau unde s-a folosit o pulbere de interior pentru aplicații exterioare. Rezultatul? Dezastru în mai puțin de un an. Nu cer detalii, nu întreabă despre procesul de pregătire, despre tipul de pulbere, despre garanție. Tratează finisajul ca pe o cheltuială, nu ca pe o parte integrantă a calității produsului final. Tu trebuie să fii diferit. Cere mostre, vizitează atelierul unde vrei să-ți vopsești proiectul din fier în câmp electrostatic, pune întrebări. Un profesionist adevărat va fi bucuros să-ți explice procesul și să-ți demonstreze calitatea serviciilor sale. Alege un partener, nu doar un preț. În acest video ți-am arătat ce înseamnă cu adevărat munca de calitate și cum te poate costa, pe termen lung, alegerea unei soluții ieftine. Acum, la final, totul se rezumă la o singură decizie practică. În mâinile cui îți lași produsele și, implicit, reputația? După 15 ani petrecuți în acest domeniu, pot să-ți spun că diferența dintre un finisaj care rezistă 2 ani și unul care arată impecabil după 10 ani stă exclusiv în caracterul și profesionalismul celui care execută lucrarea. Ai nevoie de un partener care gândește ca tine, pentru care niciodată nu există suficient de bun. Ai nevoie de omul care îți va respinge piesele dacă nu sunt pregătite corespunzător și care îți va arăta fișa tehnică a pulberii folosite, explicându-ți de ce a ales o variantă superioară pentru exterior. Echipa Rom Electrostatic înțelege tehnologia și înțelege și miza afacerii tale pe termen lung. Cu noi vei vedea diferența dintre un simplu prestator și un partener dedicat. Contactează-ne cu încredere.